Salutare și bine v-am găsit! Eu sunt Gabi, de la tutoriale simple și astăzi vă voi arăta cum se instalează corect odorizantul de toaletă. Pentru început vom avea nevoie de un odorizant. Îl vom pune în zona colțului din stânga jos, deoarece apa în zona asta este mai puternică. Depinde de toaleta voastră. Îl vom pune chiar aici, vom apasa ușor. Iar după cum putem observa, este stabil. Acum vom apasa pe buton și vom vedea dacă funcționează. După cum puteți observa, odorizantul nostru funcționează. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Gabi de la tutoriale simple. Nu uita să dai un like, să distribui și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult. Iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi.